Acum Amalia caută pe Raluca, identifică-o, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe. Sunt, sunt pe un teren. Am găsit-o pe un teren. În spatele meu, în fața ei, cum ar veni, la câteva sute de metri, e o răscruce de drumuri. E amurg afară, e aproape înnoptat și ea caută, sapă în pământ și caută, e agitată, e stresată, e supărată și îmi spune că caută, m-a chemat să o ajut să caute și tot sapă și tot sapă și iar sapă și tot așa și la un moment dat am întrebat, ok, ce trebuie să căutăm? Și îmi dă senzația prima dată că nu prea știe ce caută, dar după aceea îmi spune voința și răbdarea. Știe sigur că le-a îngropat, că o să-i fie de folos, dar nu le mai găsește. Le-a folosit cândva? Le-a folosit și le-a pus bine. De ce le-a ascuns? De ce le-a pus bine? Ca să poată să le scoată când o să aibă nevoie de ele. Credea că dacă le ține, la un moment dat se vor termina. Ce mai știe despre trecutul ei? Mai are vreo informație și mai amintește ceva despre experiențele ei de când e pe pământ? 5-5-5, 5-6-5. Și de ce a venit? De unde a venit și de ce? În momentul când ai întrebat de ce, s-a așezat așa într-un picior și a pus mâna pe pământ. Să învețe să meargă. Iubește Să învețe pământul? să simtă pământul sub picioare. Îi place pământul cu tot ce conține el. Nu îi place răutatea oamenilor după pământ și nici a entităților din astral. Le cunoaște? Da, nu îi place nedreptatea care se face atât din partea umanilor cât și din partea entităților. E un haos și un holocaust aici. De ce crede că se folosește atâta răutate pe pământ? Are vreo explicație? Are mai multe explicații, dar cea mai logică ar fi că aici trebuie să învețe emoțiile, ea mi-arată cu minus, emoțiile destructive. De ce trebuie să se învețe? Sau, mă rog, să se practice, nu să se învețe, mai bine zis. Altfel n-ai cum să le înveți, spune. De ce trebuie să le înveți? Ai venit să înveți sau care e alt motiv? Nu înțelege întrebarea. Pentru care motiv a venit ea? A venit să învețe? Pentru motivul pentru care venim toți. Să învățăm, să simțim, să experimentăm. Emoțiile după alte planete nu se compară cu emoțiile de aici. Și sunt mulți care tânjesc după emoțiile de aici. Și cele mai interesante zice că sunt cele cu minus, nu? Sunt mult mai intense. Da, dar cunoaște riscurile la care ne expunem când alegem să trăim emoțiile cu minus, care sunt mai intense? Și i s-a întâmplat vreodată să intre acolo și să nu mai poată ieși? De ce oare și-a ascuns? De ce oare și-a ascuns aceste virtuți? Mai știe ca să le scoată pentru o situație ca asta. Așa, mai știi în ce situație le-a ascuns? La încarnarea în viața asta, spune. Ce s-a întâmplat atunci la încarnarea în viața asta, ultima încarnare, în urmă cu 555 de vieți? Cum adică? Cum a venit pe pământ? Își mai amintește prima viață, cum a fost, cum a intrat? Prima viață s-a trezit aici după ce a trecut prin canalul de încarnare, prin canalul luminos, spune. A venit de bunăvoie sau a fost inspirată de cineva? Sau a venit cu entuziasm și chiar de bunăvoie, deși spiritul îi spunea că nu e pregătită și că ar trebui să mai facă experimente și experiențe pe alte planete, ea a ales-o pe asta. Acum înțelege ce a transmis spiritul?
că nu era destul de pregătită ca să vină, având în vedere situația în care se află acum. A înțeles, dar spune că odată ce ai intrat în jocul ăsta, e frumos și e demn să-l joci până la capăt. Și ea cât mai are până la capăt? Din punctul ei de vedere, nu mai are mult, are nevoie doar de un simplu ajutor din partea noastră. E ca și când mi-a arătat un fel de ancoră, ca și când se ancorează de noi cât să facă un mini salt. Foarte bine. Hai să ne ajute să înțelegem și noi prin ce a trecut ea în trecut, ca să vedem de ce a ajuns în această situație, să nu mai poată ea să facă acest salt singură, când putea la început, prin puterea și valorile pe care le avea când a plecat din sursă, să facă orice salt. Hai să ne spună care a fost cauza pentru care Nu ea a a ajuns. înțeles și te roagă să repeți ce e cu saltul din sursă? Nu, saltul pe care ea vrea să-l facă acum. N-am zis nimic de sursă. Mi-a zis exact așa, ce a zis de sursă și nici eu n-am înțeles ca să-i relatez. Cu saltul care putea să-l facă de când a plecat din sursă. Când a plecat din sursă, când a plecat în experiență pe pământ, hai să zic așa, ea avea toate capacitățile. Da, nu avea nevoie de ajutor și acum are nevoie de ajutor ca să facă un salt. Nu, acum Înțeles? Acum a înțeles și a vrut să te întrerupă, a pus pauză, a spus că și pe alte planete sunt plusuri și minusuri. Corect. Nici pe alte planete nu poți să faci exact tot ce ți-ai dori. Aici, în niciun caz. Tocmai de aceea, aici chiar este nevoie de saltul acela. Dar și pe celelalte planete sunt anumiți pași, doar că acolo îți recapeți memoria mult mai ușor. Nu suferi de amnezia care o suferi aici. Asta e deranjant, spune. Bun, deci a înțeles că suferă o amnezie și la un Da. moment dat se îndepărtează atât de mult de memoria ei încât chiar se simte nevoia unui ajutor, da? Zice că nu se îndepărtează, doar că există o stare latentă. E ca și când intră într-o stare latentă. Memoria. Da, metaforic vorbind, te îndepărtezi de capacitățile pe care le ai și uiți de ele și nu le mai folosești. Adică intră profund în stare latentă memoria, da. Da, sau îmi arată cum am avea noi o colivie și punem un cearșaf negru peste colivia aceea cât să nu se așeze praful, știi? Dar este cam același lucru cu care l-ai spus tu. Da, pentru că asta e vibrația Matrixului, sigur că da. Uite, metoda noastră pentru a face acest salt este următoarea. Ne întoarcem înapoi, adică nu ne întoarcem înapoi, că sunt multe de văzut acolo, dar așa trecem în revistă, chemăm, căutăm toate prieteniile tale, toate relațiile pe care le-ai legat în această experiență, ca să vedem cu cine ai construit, ce ai construit, pentru că noi suntem creatori și prin gând, cuvânt și acțiune, emoție, noi ne creăm realitatea, experiența de viață după viață. Și noi vrem să înțelegem cu cine ai creat o experiență de-a lungul timpului, să le revezi, să le revedem și noi, da, le revede Amalia, ca să înțelegem și să vedem ce avem de făcut. Și când număr până la 3, dacă ești de acord, să chemăm toți acești prieteni, toate aceste creaturi, alte creații, da, cu care tu ai colaborat, cu care te-ai împrietenit, ai făcut înțelegeri, proiecte și așa mai departe, ori să te ajute, ori să-i ajuți în diverse situații. Dacă ești de acord. Da. Bun. Când număr eu până la 3, să vină toți în fața voastră ca să-i cunoaștem și noi, să vedem despre ce e vorba. Toate aceste entități. Acum, Raluca, în gândul tău, chem toate aceste entități cu toate contractele. Punctele, subpunctele, copiile, hologramele pe care le-ai făcut, de bunăvoie sau nu, din bună intenție sau din intenția altora, manipulate, dirijate și așa mai departe, să vină acum în fața voastră, când număr eu până la 3. 1, 2, 3. Toate contractele, toate entitățile cu contractele, punctele, subpunctele, hologramele, copiile, amprentele, scrise, nescrise, verbale, de orice fel, acum în fața voastră au venit. Satan, Dracos, Ra și primul om. Primul om are
contractul de ședere Matrix. Rare pe durere emoțională. Dracos are pe dezamăgire și pe amenințări. Iar Satan are pe distrugere, autodistrugere, obsesie, gelozie, disconfort, teroare, supărare, griji, tristețe și mânie. Așa, ca să înțelegi, Raluca, și fizic și subliminal, care erau prietenii tăi și ce ți-ai propus tu în colaborare cu ei să experimentezi. Acum, uite-te, Raluca, subliminal, câtă energie a sufletului are, arată-i Amalia, câtă energie a sufletului mai are, din totalul de 100% cu care a venit pe Terra. 68. 68. Care este cauza pentru care tu n-ai putut să ți-o păstrezi până la 100, în proporție de 100%, Raluca, subliminal? Punctele stipulate în contracte. Ardem contractele? Da, hai că mai întreb pe urmă. Facem un foc purificator, Raluca, îți imaginezi lângă tine un foc purificator unde dai comandă tuturor entităților să arunce toate aceste contracte, pentru că tu dorești să te eliberezi și să le ardă pentru totdeauna absolut toate aceste contracte din scoarță în scoarță. Și cât număr până la 3, vizualizezi, Raluca, cum se ard aceste contracte acum și te eliberezi și toată energia ți se întoarce la tine, curată, purificată. 1. Le dai comandă, Raluca, fizică. 2, 3. Acum. Da. Sau ars, da? Mai rămas cineva, ceva? Nu. Ok. Raluca, subliminal, să ne spui, Amalia, de ce nu a reușit ea să elimine contractele singură? A eliminat o foarte mare parte din ele, îmi spune. Doar că au fost multe, atât... înțeleg. Au fost atât de multe încât ăștia au plecat. E ca și când s-au pierdut printre mulțime când au fost chemați. Bine, deci atenție de acum cu cine te împrietenești în astral, Raluca, pentru a evita donarea de Oricum, energie. majoritatea au acționat foarte mult prin apropiații ei asupra ei. Ca și când de cele mai multe ori a luat-o pe nepregătite, pentru că nu se aștepta. Da, o să vedem care sunt apropiații. Acum să-i facem scanare și să-i curățăm și tot ce au rămas, implanturi, programe, emoții, traume, amintiri. Drept dovadă, în față are câmpul rupt. E ca și când e sfâșiată de către cineva. Niște reptiliani au fost ăștia după amprentă. E ca și când de lângă chakra celui de-al treilea ochi până la chakra sacrală e sfâșiată bine. E ca și când a primit niște atacuri frontale. Îmi spune că știe, s-a luptat un energetic. De cât timp e sfâșiată în felul ăsta? De câteva luni. Aha, nu de câteva vieți. Nu, de câteva luni îmi spune. Dar se vede și sfâșietura că e proaspătă. Dar avea momente, hai să zicem, avea momente când simțea foarte mult câmpurile entităților care roiau în jurul ei. E ca și când simțea pale de vânt. Și în casă, dacă stătea în pat, parcă dintr-o dată îi se părea că simte așa adier de vânt de jur împrejurul ei. Păi, dacă se pot citi aceste informații, hai să vedem, Amalia, cine sunt membrii care i-au provocat această sfâșiere de câmp.
Ți-am zis că sunt niște reptilieni. Ai zis prin cei din jurul ei, parcă. Băiatul, Da, așa. niște femei mai văd, Da, mama da. și mai e un bărbat, dar nu scrie Fostul nimic soț, pe el. fostul Nu e cordon de fostul soț, mai e un băiat, un bărbat. actualul șef sau altul? Mm-mm. Mhm. Nu-mi scrie nimic, nu mi-l... Bun, nu ți-l nominalizează. Nu. Dar spune-mi, te rog, dacă s-a mai întâlnit cu aceste persoane care i-au franjurat câmpul în alte vieți, dacă sunt legături karmice. Băiatul este o legătură foarte karmică, mama este o legătură karmică. Mhm. De câte vieți cei doi cu care a avut, iată, cele mai multe conflicte? De cel puțin 7. Mhm. Nu s-au putut ierta, nu s-au putut accepta. Ea spune că are greșeli foarte multe față de ei. Ce-a Le-a făcut? provocat foarte multă suferință. De exemplu, și actuala mamă eu o regăsesc ca fată într-o viață anterioară pe care a abandonat-o. Într-o altă viață a vândut-o, dar a vândut-o lângă casă, cum ar veni. Da, da. Iar fata fiind nevoită să crească lângă casă cu o altă femeie care era obligată să-i spună mamă și o mai și muncea și se mai comporta și urât cu ea, și mama era un fel de principesă aici, să spunem așa, adică mai fițoasă, mai bogată, mai elevată, să spunem așa. E ca și când a plecat de la fată foarte multă ură, foarte multă energie negativă, foarte mult dispreț, Da, da. care se regăsesc până în ziua de astăzi, adică e ca și când fuge de ea, e ca și când o respinge, e ca și când o dă la o parte, e ca și când ne tolerăm că suntem neamuri, dar cu cât distanța e mai mare între noi, cu atât mai bine. Același lucru și cu băiatul, percep că l-a abandonat de câteva ori, percep că ba chiar l-a omorât într-o viață și era destul de măricel, avea în jur de 3 ani jumate, 4 ani, când l-a omorât, iar copilul știa și-a dat seama și de atunci simte nevoia asta de răzbunare tacită pe mamă. Având emoțiile astea în ei, entitățile care sunt deja în câmpurile lor sau entitățile care au plecat din câmpurile Ralucăi și vor răzbunare pe Raluca acționează foarte ușor prin ei. Pentru că au intrare forțându-i pe ei să o atace sau atacând-o prin ei, în felul ăsta au intrare foarte ușoară la ea. Și iată, Raluca, dorința ta s-a împlinit. Frecvențele joase le-ai atins, aproape la cote maxime, în ultimele vieți. Chiar Ești că la mulțumită? cote maxime. Ești mulțumită? Mai dorești să continui sau vrei să schimbi experiențele viitoare? Ce zice Amalia, partea subliminală? Nu zice, dar nici nu mi-a dat de înțeles. Care vrea să schimbe Uh, drumul? Nu se opune nici să schimbe drumul, dar nici nu... A părut mai degrabă că înțelege nemulțumirea fizicului în acest moment. Așa că despre fizic am vrut eu să-i spun acum, exact. că are o situație destul de critică, exact, dar din o punctul tensiune ei, exagerată, o din punctul ei de provocare. vedere, a jucat niște roluri. Adică A le jucat, dar le-a acceptă jucat prea intens și a uitat de ea. corect, A dar intrat prea mult în rol. le acceptă. Le acceptă, e foarte bine că le acceptă, dar... Nu o văd cu mustrări de conștiință sau asta e să-i foarte pară bine rău. asta e foarte bine, dar trebuie să-i accepte și pe ceilalți, partea subliminală, să accepte și să ierte, să-i accepte cu acțiunile lor împotriva ei și să ierte ca să se poată elibera fizicul de Spune că tensiunile aici faci puțină confuzie și e puțin revoltată când te auzi zicând chestia asta, pentru că spune că nu ea este cea care se revoltă, mentalul și fizicul ei și ego-ul ei sunt cei care se revoltă. Și cine trebuie să ierte? Tot mentalul și fizicul ei sau și În partea situația de față, mentalul și ego-ul care este foarte rănit, este rupt de cât este de rănit, dar și refuză comunicarea cu partea subliminală. Îmi spune că partea fizică, și când spune partea fizică, se referă la o sferă combinată între ego rănit și mental. Da.
refuză comunicarea cu ea, dar acceptă în schimb comunicarea cu fel de alte ființe, mai puțin cu spiritul ei și cu ea. Iată unde este cheia, ca să zici ca așa. Cheia, Raluca, fizic. Cheia, colaborarea Și îmi cu spune partea că ta subliminală și spiritul. acum își aduce aminte de ce și-a îngropat voința și răbdarea, tocmai pentru o clipă ca asta, ca să poată să aibă voință, să insiste, să comunice și, cu mentalul și cu ego-ul, dar totodată îi trebuie și răbdare. Pentru că înțelege că sunt rănite, înțelege că sunt puse în suferință, doar că ea de felul ei spune că nu prea e tolerantă. Și când are de gând să-și le dezgroape? Da, zi, scuze. Acum îmi spune că, fictiv îmi spune că le-a îngropat. Acum mi-arată undeva în pieptul ei. Da, cu siguranță că acolo sunt undeva. Mi-arată sub inimă, îmi arată răbdarea și undeva mai jos puțin de plexul solar îmi arată voința. Perfect. Bun, lăsăm acolo și hai să mergem să o scanăm, să o curățăm, Amalia, sau continui cu începutul pe care ți l-a arătat ea? Tot. Păi am intrat la scanare. Așa. Îmi arată că are ca un fel de strângere în gât. Asta o împiedică, dar e ca un fel de potcoavă în gâtul ei. O împiedică foarte mult totodată îi activează frica și o împiedică să spună, să se facă auzită, să se facă înțeleasă. Ba mai mult de atât, are momente când izbucnește, în sensul că îți explică ce explică, dacă nu e înțeleasă, trece la extrema aia în care devine foarte nervoasă, irascibilă și trântește vorbele. Își atrage foarte multe antipatii pe tema asta, dar pentru asta este implantul pus. Da, funcționează bine, ca de obicei. Da, îl scoatem și îl aruncăm în focul purificator. Acum îl destructurăm pentru totdeauna. În spate, la plămâni, mai văd niște amprente ale unor implanturi. Probabil au fost scoase. Acum mai șterge spiritul meu amprentele, dar mai e ca un fel de elastic întins cu doi cleși la capete care e înfipt unul într-un plămân până, adică e atât de înfipt până aproape de coloana vertebrală, așa, pe după plămâni, prin plămâni, până spre coloană. Asta îi provoacă foarte mult durere de spate, durere de mijloc, îi activează foarte mult tristețea, îi activează câteodată la extrem melancolia, supărarea și teama. Da. Scoatem și asta tot. În rinichiul stâng mai percep ca un fel de ou ușor, dar e mai degrabă o piatră. E ca un fel de piatră magnetică. Asta îi atrage foarte mult greutatea vieții, nemulțumirea vieții, tot ce ține de proiecte importante, e ca și când o ține acolo în zona de confort. Ce e ca plan de viitor, e ca și când îi trezește mai bine nu. Mai bine așa că e mai bine. Văd că de la inimă îi șterge o altă amprentă a unui implant. La cum percep eu amprenta asta, cu siguranță ăsta a fost un sigiliu. Paraziți astrali în chakra inimii. Asta o împiedică foarte mult să se apropie de relații. Și nu mă refer doar la relații cu parteneri, mă refer și la relații de prietenie, de socializare.
o face mai singuratică, mai temătoare. Foarte multă ură, abandon, nevoie de abandon, frică de abandon în inimă, foarte multe resentimente, ură, mânie și nesupunere în ficat. Să scoată tot ce mai are. Foarte multă frică de iubire și de neiubire în pancreas, în bilă și în splină. Foarte multă energie preluată în intestinele ei. Foarte multe emoții preluate, dar sunt emoții preluate de la oamenii din jurul ei. Nu sunt emoții preluate din conștientul colectiv, în intestinele ei. E ca și când a preluat fricile altora. Dezechilibru, chakra rădăcină. Chakra rădăcină e aproape înfundată, de aici și lipsa materială, să spun așa, lipsa financiară. Dezechilibru, chakra sexuală, toate. Funcționează de la sfâșietura aia în aura, în câmpurile ei, toate funcționează puțin haotic. De acolo și extremele astea de la care trece. Când e calmă, când bubuie de nervi, când e plictisită, când e foarte agitată, când e branchiunoasă, când e dușmănoasă, când e foarte maleabilă. Deci influența implantului ăsta. Scoate acum. Este și influența implant, dar nu e implant ăsta. E ca un dop în chakra rădăcină, dar totodată nevoia asta de a trece de la o extremă la alta se datorează mai mult faptului că are câmpurile rupte, iar centrii ei energetici sunt total dezechilibrați. La picioare am mai avut zici că a fost prinsă într-o cursă. Exact așa are o amprentă, cam cum prins porci mistreți în pădure. Exact așa sunt amprentele, în special la piciorul drept. Ar trebui să aibă o durere și în os, pe fizic, și la gleznă. Iar în tălpi îi percep tălpile foarte tare, ca și când îmi spune că are senzația tot timpul că calcă pe ciment sau pe teren minat. Dar câteodată cimentul ăsta e ca și când simte că îi fuge de sub picioare. E ca și când se învârte la un moment dat cimentul ăsta atât de repede încât parcă ea simte că își pierde echilibru. Păi să scoatem și nesiguranța din ea și neîncrederea, dacă le are ascunse pe undeva. Peste tot. Să scoată toate aceste programe care i-au fost insuflate de către aceste entități. Frica că pierde controlul, frica că nu deține controlul, după peste tot le scoate. Rezistența la schimbare, îi scoate din rinic și din zona coccisului. Nevoia de a se sacrifica, îi scoate din gât, din ochi și din urechi. Frica de boală, îi scoate din cap. Frica de exprimare, frica că nu e înțeleasă, o scoate iar din cap, din gât, din piept. Durerea o scoate din stomac și din inimă. Judecata o scoate după peste tot. Amăgirea iar după peste tot.
foarte multă speranță îi scoate din inimă. Și i-am spus, am întrebat spiritului meu, da, de ce îi scoți speranța? Și a zis că este foarte în exces și ea doar stă și speră să primească în loc să treacă la acțiune. Și îi mai scoate judecata, iar după peste tot și nu, spune că e ok pentru ea Da, momentan. a scos chiar foarte multe. Mhm. E foarte bine. Așa, vezi dacă mai are ceva, dacă nu, curățăm și liniile de potențial de suferință. Nu, chakra celui de-al treilea ochi, ca și canal deschis, e destul de ok. Nu vede, dar o ajută foarte mult să simtă. Ea percepe niște situații, zicea. Da. Percepe că, când comunică cu Mhm. două persoane dragi decedate, e adevărat? Da. Dă sfaturi, percepe Câteodată așa. spune uh, partea ei subliminală. Spune că nu întotdeauna vorbește cu ei, de cele mai multe ori răspunde ea prin sincronicități în locul lor. Este modul ei de interveni în momentul când vede că începe să-și deschidă canalele. Bun, deci percepe bine, da, Da. informațiile și pentru ea și pentru ceilalți. Corect. Da, hai să vedem. Mai am câteva puncte de genul ăsta, dar când ajungem la persoanele de acordoane, hai să vedem linie de potențial de suferință, să-i curățăm toate influențele și proiecțiile trimise acolo pentru viitorul ei, să șteargă tot ceea ce nu-i convine, nu-i place, tot ceea nu este compatibil cu ea, nu este benefic, nu este optim și dorește să elimine acum pentru totdeauna. Pe certuri, pe supărare și pe nervozitate sunt câteva create. Dar le-am mai percep foarte multe, printre care amprente. Că am văzut acum pe puncte, mi-am notat eu, în mod deosebit vrea să anuleze, că toți sunteți aici, la curățat, ce mai e de curățat, să anuleze toate procedurile de la botez, ritualurile, gândurile, cuvintele, mă rog, tot ce a creat acolo, toată energia aia, să o destructureze și să-i ceară iertare băiatului, să-i trimită energia înapoi la botezul ei, la botezul copilului și toate ritualurile pe care le-a făcut prin biserică, dorește neapărat să le elimine. Da, l-a chemat pe Iahve spiritul meu și a destructurat în fața lui toate acestea. Foarte bine. Bine, să-și creeze acum pe linia de potențial curată noile ei dorințe, gânduri, planuri de viitor. Să aibă în primul rând, Raluca, îți propui și tu mental acum, siguranță în relația cu copilul, cu mama, cu toată familia, siguranța unui loc de muncă, siguranța în casa ta, siguranța în relație cu toate persoanele și tot ce-ți mai dorești tu. Și să o deconectăm și de ale grecoare și conștiințe colective, astrale inferioare, cu siguranță are. Da. A reușit toate astea? A reușit toate astea și am deconectat-o și de la Satan. Avea cordon și cu el. Bun. Și-a propus ceva? Și-a proiectat ceva pe linia de potențial nouă? Și-a proiectat o relație, dar Așa, și că eu nu i-am zis de asta, că își dorește și o relație. am văzut că și-a proiectat o relație, dar e cum să mă exprim eu elevat, ca să zic, e puțin, Exagerat? nu,
și a proiectat un bărbat pe linia de potențial pe care îl folosește după bunul ei plac. Când vrea ea, cum vrea ea, după aceea văd că e ca și când scoate o păpușă, se folosește de ea, o pune înapoi în vitrină. Astfel de relații nu-s de durată, ca să înțeleagă. De-aia am și tăcut și am fost foarte atentă, pentru că la un moment dat am întrebat-o ce-ți dorești de fapt. Îți dorești procreere? Și a zis că nu, că a procreat. Atunci ce-ți dorești? Satisfacție de moment? Și a spus că pentru ea asta este cea mai indicată. Și îi spun, dar de ce? Și a început să râdă și îmi spune, pentru că sunt pleiadiană și pentru că sunt foarte bine în energie masculină când vreau și cum vreau și pentru că am nevoie de un mascul doar cât să-mi activeze energia sexuală să creez la rândul meu. Și am zis, wow, da, are dreptate. Da. Iată că își amintește că una din componentele comportamentului ei de pe Pleiade. Da, pentru ea e o mândrie chestia asta. Așa gândea atunci și i-a rămas o reminiscență. Este alegerea ei, poate că noua energie și-o va modifica, este fix decizia ei. Spune că depinde foarte mult și de partea fizică aici, dar spune exact așa, atâta timp cât eu ca parte subliminală nu o să mă folosesc de respectiva cealaltă parte subliminală cu fizicul ei doar rare ori, este posibil ca în fizic să vadă că se vor înțelege o perioadă, după care va lua distanță puțin, iar se vor înțelege o perioadă, iar va lua distanță puțin, pentru că este cum să mi-arată cum din energetic coboară așa în valuri prin fizic și urcă iar în energetic și tot așa, știi? Va trebui să se accepte, să se tolereze, să se înțeleagă reciproc, ca să ia decizie în comun, să tragă, cum se zice, amândouă la aceeași căruță, nu? Dar este iarăși decizia lor, eu doar le transmit informația ca să caute opțiunea cea mai benefică pentru ele. Și acum mergem să chemăm persoanele din prezent. Amalia să-și curețe cordoanele cu persoanele care sunt în viață, pe care le-a cunoscut de când s-a născut până acum, să le chemi în gând, Raluca, le dai doar o comandă că ele vin, toate persoanele pe care le-ai cunoscut de când te-ai născut până în clipa de față, prieteni, colegi, vecini de serviciu și de școală și așa mai departe, familia ta, membrii familiei, partenerii, și să ne uităm la Da, au mai fost astea tăiate, pentru că, cum să spun, noi zicem că chemăm, dar de fapt ies în relief și în evidență cordoanele care sunt deja conectate la câmpul ei, la corpul ei, știi? Da, care mai sunt încă, da? Exact, da, dar toate astea care le-a chemat acum au mai fost tăiate de cel puțin 2 ori. Vreau să ne uităm la nepoata ei, care a vorbit în somn, într-o limbă nepământeană, după părerea ei. A vorbit în andromedană sau în arcturiană, nu primesc foarte bine informația asta, dar la cum mi-a scris repede numele a fost ori andromedană, ori arcturiană. E pur și simplu și ea are în ADN-ul ei ADN de arcturian. A fost ca și când un remember. A fost ca și cum o sclipire, dar fata are canal foarte deschis, să spun așa. Fata e un foarte bun transmițător, un foarte bun emițător. Inițial am vrut să zic canalizator, dar nu canalizează fata, doar transmite sau uite, de exemplu, acum am perceput că mai împrumută canalul. Permite să-i se împrumute canalul de comunicare. Care foarte mulți, inclusiv telepați, în care spun că ei canalizează, dar nu canalizează. Doar se conectează la cei care canalizează. Nu. Împrumut canalul de comunicare. În sensul că se deschide un canal, da? Din chakra gâtului
există un canal care se poate forma, iar respectiva entitate vorbește prin el. Știi? Asta nu înseamnă că entitatea intră în el, pentru că nu. Dacă o entitate ar intra cu adevărat într-un corp uman, Ar face mult mai multe dezastre pe acolo. da, pentru că S-ar manifesta altfel. ar provoca foarte multe daune în fizic. Sunt majoritatea cazurilor de posesie, știm foarte bine că se soldează cu decese. Că după aia nu mai controlezi și nu mai știi să o scoți. Nu poate. Nici nu poate. Ori nu poate să mai iasă și în felul ăsta îi produce moartea pentru că distruge toate organele, ori pur și simplu intră, stă un pic, nu face aderență, că nu poate să stea, că e foarte strâmt și iese instant. Deci nu. Împrumută canalul de comunicare, e cel mai corect spus așa. S-a mai curățat din cordoanele astea, deși sunt reactivate, deși s-a mai curățat din karmă, văd că, cum să spun, are karma cu ei curățată undeva la jumătate și aici intervine spiritul ei și spune că ea nu poate să ierte, nu poate să accepte indiferența lor, adică ea nu se gândește fizicul, mentalul ei, nu se gândește pe termen lung în spate. Stai puțin, că dacă ăsta se comportă așa, înseamnă că e cauză-efect. Ce am făcut, mi se întoarce sau mi se face. Ea pur și simplu mentalul, ego-ul ei, dacă de-aia e rănit de atâta durere și atâta distrugere, de fapt este autodistrugere, ea ia din copilărie ceea ce au greșit ăștilalți față de ea. Cred că este și motivul pentru care partea ei subliminală se depărtează de ea și se apropie, pentru că fizicul ei, pentru că mi-ai zis că partea ei subliminală pentru ea nu există greșeală, nu există iertare, nu există așa, le ia ca experiențe, iar partea ei fizică, da, considerându-i vinovați, nu reușește să ierte. Corect. Diferă aceste frecvențe, da? Corect, dar când va înțelege și partea fizică, partea ei mentală, că înțelepciunea maximă și echilibrul perfect ți-l dobândește atunci când poți cu mintea și cu toată ființa ta, cu corpul fizic, să ierți, să accepti și să eliberezi, atunci sufletul va colabora permanent cu ea. Exact, iar spiritul ei adaugă următorul lucru. Ăsta este un bun exemplu pentru noi când se fac scindările, când se produc scindările. Da, din acest motiv se produc. Pentru că fizicul, mentalul, ego-ul este foarte mult pe vibrație scăzută. Partea subliminală stă ce stă, dar se plictisește de cele mai multe ori. Nu stă întotdeauna. Adică când te vede tristă, stă câteva minute, stă o jumătate de oră, dar deja ce trece de o jumătate de oră cu indulgență, spune, partea subliminală pleacă. Se duce, caută și în felul ăsta, sau mai sunt câte unele părți subliminale care stă acolo în interior și suferă cot la cot cu tine, până când ele, simțind atât de intens emoția, la un moment dat când se ridică, se împarte mai multe. Da. Și în felul ăsta ajung pe mai multe linii paralele sau se duc în diferite realități sau depinde cum puterea scindării din momentul ăla. Și recuperarea e mult mai grea. Corect. Foarte importantă informația. Cine are urechi de auzit, foarte importantă informație. Bun, deci relații karmice a avut inclusiv cu nepoata, zici, că la ea am rămas. Este o relație karmică, mă rog, dar au venit din aceeași sursă, dar nu știu dacă au relație. Cum să spun, s-au mai întâlnit, dar n-aș încadra-o la karmic, păi aș încadra-o mai degrabă la completare. Așa, nu că este persoana cu care se înțelege cel mai bine. Exact, nu văd să se înțeleagă. Sora ei, la fel, nu văd să se înțeleagă, nu percep dușmănie între ele, nu percep, ți-am zis, oricum cordoanele au fost curățate de minim 2 ori și tăiate de minim 2 ori, dar nu percep o karmă grea între ele, cum percep între mama ei, între tatăl ei și între, chiar și cu fostul soț și cu băiatul. Băiatul are... Băiatul are niște supravegheri serioase.
Da, să le zicem blând. Da, să le zicem blând. De fapt, stai puțin că eu mă uit doar pe cordon, el e venit în fața cordonului, ba da, pot să spun. Are niște uh, influențe dracoreptiliene, dar în spatele la influențele dracoreptiliene percep și influențe draconiene. De acolo și violența asta care o are, de acolo și viciile care le are. E o lecție foarte importantă pentru el. Și în cazul ăsta eu nu prea recomand să se intervină momentan. Adică lăsați să-și facă lecțiile, da? Exact, este o lecție foarte importantă și în lecțiile astea de viață nu prea e ok să intervii. Și poate că și el și-a propus să experimenteze cu minus, da? Și atunci nimeni nu poate să îi Îmi anuleze spune decât că când mă el va urăște. cere. Când el va cere asta. Când va ajunge la momentul ca să ceară să fie conștient, ceea ce nu se știe. Așa, de ce te urăște? Nu mă place. E normal că nu Sunt te foarte place. enervantă. Îmi bag nasul și coada peste tot, dar am întrebat unde vezi tu coadă, că eu nu știu să am coadă. Și îmi spune că și dacă n-am, îmi pune el una. Aha, aha, aha. Îmi spune că mi-ar sta bine cu coarne. Și îi spun că nu-mi plac coarnele, la care el, cum să spun, îmi dă fitile cât să Să te mă scoată enerveze. din zona de confort, știi? Și am spus că văzându-i influențele nu am cum să mă enervez pentru că știu cine îl manipulează. Și e ca și când ceva de genul nu poate să facă chestia asta, pentru că îi trebuie și voința fizicului, dar dacă ar putea, și-ar tăia cordonul repede ca să plece. Uite, mama lui vrea să-i transmită ceva și pentru că și-a permis să spună asta despre tine, îmi permit și eu să-i transmit ceva. Nici nu știe cât de frumoasă i-ar fi viața și situația din toate punctele de vedere dacă și-ar descoperi bunătatea sufletului, iubirea adevărată cu care a venit din sursă și toate capacitățile și calitățile lui, inclusiv puterea pe care o are el în suflet și în spiritul lui, fără să mai apeleze la aceste entități urâte, neplăcute, disgrațioase, cu coarne, cu coadă și așa mai departe. Dacă doar ar fi curios o secundă să se descotorosească de ele și să vadă câtă frumusețe și creativitate conține în sufletul lui, ar rămâne uimit, dar este absolut problema lui. Scuze. Da, te cred că ești influențat, adică îi percepi reacția. El a început să plângă, dar e un plâns din ăla de răzbunare, e un plâns din ăla de neînțeles, adică el se vede că are un zbucium în interiorul lui, știi? Da, da. Iar influențele astea din spatele lui e ca și când pune sare și piper pe rană, ba mai degrabă mai adaugă și niște oțet, înțelegi? E ca și când el a suferit atât de mult în Da. vieți, încât pur și simplu nu știe să-și gestioneze emoțiile, iar ăștia profită de situație. Pentru că, cum să spun, și dacă îi îndepărtezi, e ca și când nevoia lui de răzbunare din interiorul lui îi atrage imediat înapoi. De-aia este o lecție de viață ca el să învețe să-și gestioneze emoțiile. Iar, cum să spun, în timp ce tu discutai, am văzut că îi șopteau ăia la ureche și așa mi-am dat seama că, de fapt, draconienii sunt în război cu demonii. De-aia tot îmi spunea mie de coadă, de coadă, de coarne, știi? Că mi-ar sta bine cu coadă, cu coarne, pentru că ei, de fapt, nu suportă demonii. Și în momentul ăla, undeva în distanță, l-am văzut venind pe Satan. Deci venea, se apropia și e ceva de genul ați spus ceva de-ai mei? Știi? Bun, noi nu avem nimic cu ei, noi doar cu el vrem să vorbim și îi transmit prin mama lui că
el poate să-i țină la distanță pentru că nici nu știe câtă putere conține sufletul din interiorul lui, energia sufletului și inima lui. Nici nu știe câtă putere are. Așa că să-i țină la o parte că mama lui vrea să-i transmită un mesaj important. Și dacă el o aude pe mama lui acum, va reuși să-și redobânească toată iubirea și puterea pe care le-a avut cândva și îi va spulbera pe ăștia dintr-o suflare, pentru că gândul și cuvântul lui are putere de lege în câmpurile lui. Ăștia sunt niște paraziți. Hai să vedem ce îi transmite mama lui. Raluca, acum ai ocazia să-i transmiți tot ce-ți dorești pe acest cordon copilului tău, având în vedere situația pe care ați avut-o în alte vieți. Din câte ai înțeles din explicațiile Amaliei de până acum, ați avut o relație karmică nu tocmai neplăcută pentru el, așa că poți să-i ceri iertare, să-l imaginezi în fața ta pe acest cordon negru, să trimiți o lumină puternică, încărcată cu iubire, cu iertare, cu acceptare a toți și toate câte au fost, astfel încât să-l determini și pe el să facă la fel, să-i trimiți această lumină puternică spre sufletul, spre inima lui, să cureți, acum în prezența Amaliei poți să faci asta, să cureți acest cordon acum pentru totdeauna din toate viețile trecute de când l-ai întâlnit pentru prima oară, să cureți tot ce ai creat greșit, neplăcut, destructiv la adresa lui, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, cu toată ființa ta din toate timpurile până acum. Și cureți acest cordon care i-au umplut toate celulele cu această ură, cu această revoltă, cu aceste resentimente și îți imaginezi cum se duce lumina în toate celulele lui pe acest cordon. Tot ce ține de tine, doar tot ce ai creat tu, nu ce au creat alții, tot ce depinde de prezența ta în relația cu el. Și îți imaginezi cum pătrunde această lumină prin întunericul lui și umple tot corpul lui, toate celulele și câmpul lui cu iubirea ta în trecutul lui și până în prezentul lui. Așa, îi lăsăm să lucreze și mai ne spui despre dacă mai sunt persoane cu probleme deosebite la care trebuie să se adreseze. Nu. Oricum a luminat toate cordoanele când... Să transmită și informația, să-și caute valorile sufletului, să-și cheme spiritul, singurul care iubesc cu adevărat, își iubește corpul cu adevărat și sufletul și se poate baza pe ei și pe el și este parte din ei și tot ce știe ea despre spiritul al fiecărui individ și să taie toate cordoanele cu ei, cu toți. Bine, hai să mergem și la transgenerațional. Vedem ce e și pe acolo. Nu văd nimic în neregulă, ba mai mult văd că le luminează, le purifică foarte repede. E ca și când cu mâna, fiecare cordon în parte. Hai că a început să-și amintească, a început să-și intre în normalitate. Îmi spune că am mai comunicat cu ei, am mai trimis. Doar că încă mai au nevoie de vindecare, mai au nevoie de conștientizare, iar unii dintre ei sunt încarnați. Foarte bine, să trimită și poate să trimită ori de câte ori își aduce aminte, poate să facă exercițiu cu băiatul și cu o trimitere în trecut a luminii, energiei de acceptare și de iubire, ori de câte ori își amintește și are un moment de liniște și echilibru să facă acest exercițiu, că e foarte benefic, valabil pentru toată lumea de altfel. Tatăl ei, da, îmi spune că comunică, n-are nimic să-i transmit acum. Comunică, e lângă ea, o vede câteodată, o aude, o vizitează, îl cheamă. Au o relație foarte frumoasă. El e bine? Are nevoie de ceva? Momentan nu. Știe s-a deconectat de tot ce este pământesc ca să poată fi liber și să experimenteze, să-și deschidă portal, să experimenteze unde dorește el, pentru că va putea comunica mai ușor cu fiica, să nu se teamă. Da, dar nu vrea să-și deschidă de deconectat, spune că oarecum s-a deconectat, dar nu, momentan mai stă prin preajmă. Ok.
Ok, el ține vreo emoție de ei mai joasă. Hai să vedem și prietenul ei care a decedat. Și cu el zice că colaborează. Aceeași relație o are? Nu colaborează, discută, îl Discută. cheamă. Aha. Dar, cum să spun, mă repet, de fiecare dată când discută, când pune întrebări, scuze, Mhm. nu de fiecare dată răspund ei. Asta mă gândeam. Câteodată răspunde, exact cum spuneam, partea subliminală, A lor? atunci a A ei. ei, pardon, că ei deja sunt Da. partea subliminală, doar. Mhm. A ei, da. Percepe Îi oferă informația. sincronicități, exact. Îi oferă Mhm. foarte multe sincronicități prin oameni care sunt deschiși. Mhm. Dar câteodată comunică și cu ei. Câteodată îi visează pe amândoi. E ca și când își transmite emoții pe cordoane. Da, Dar n-a fost de acord cu el să taie cordoanele până acum. cu partenerul. Mhm. Pentru că nu știe că tăind cordoanele, relația lor va fi mai ușoară, mai rapidă, pe frecvență mai înaltă și nu va mai depinde de încărcătura trecutului, Raluca. Nu vei mai depinde de încărcătura trecutului. Dacă cureți cordonul și scureți și smulgi, îl destructurezi, relația voastră va fi mai ușoară și mai plăcută, emoție, frecvență mai înaltă și așa mai departe. Îi poți transmite și lui multe informații din ceea ce afli tu acum în corp, de acum încolo, mă rog, că ești curată și așa. Dar alegerea ți aparține, oricum evoluția ta este destul de mare până la acest moment, părerea mea, așa că îți va fi foarte ușor să mai faci saltul de care vorbeai. Le-a tăiat. Foarte bine, felicitări! Cam astea au fost și punctele. Să vedem acum, a tăiat cu toți, da? Să-și cheme spiritul, să intre în comunicare cu el, Raluca, și să ne spui dacă îl percepi, spui tot ceea ce știi tu că este nevoie să comunici cu el, să ai încredere în el, să vină să rămână cu tine permanent, să te sprijine, să te susțină în evoluția ta, în regăsirea ta, că ai încredere în el, că e singurul care te iubește cu adevărat și te susține. Și spune-ne dacă spune să te atingă pe o parte a corpului ca să îl percepi și spune dacă îl percep, dacă nu merge mai departe, nu e nicio problemă. Ca și cum a luat de brațul drept. Exact. Super. I-a pus o palmă în piept și palma cealaltă a prins-o de mâna dreaptă. Iată ce bine perceperea, Luca. Spune-ne cum a fost până acum. Ai perceput ceva când s-au ars contractele, când te-ai eliberat? Sau ai simțit ceva? Am simțit... Eu am tăiat cordoanele cu prietenul meu și înainte și, mă rog, s-au redeschis niște portaluri fiicești, dacă tot ai așa mai vorbit, da. departe. Iar acum, când am tăiat ăsta, am simțit o țepătură în piept. Dar nu e că eu nu vreau să le tai, pentru că eu știu ce înseamnă să le tai și așa, și nu e că nu am vrut. Raluca, chiar dacă tu vrei, există atracția sentimentelor create în trecut. Da. Înțelegi? Asta te ține pe frecvența emoțiilor trecute. Tu, pe măsură ce ai să conștientizezi că nu te ajută deloc asta și că emoțiile s-au dizolvat, s-a șters tot și tu te-ai eliberat de tot și de toate, nu te vei mai conecta cu ei. Ea le-a tăiat, spune spiritul ei, verbal. Exact asta am vrut să-i spun. Da, exact asta. N-a stat să vizualizeze. N-a stat să vizualizeze. Trăirile au rămas. Pentru că era foarte atașată emoțional, tocmai de aceea când l-a tăiat acum și nu avea ce să facă, că eram noi aici și vedeam, a simțit în piept durere. A tăiat cu adevărat. A și înțeles câte ceva
Și asta înseamnă să faci profund o acțiune. Hai să Împământare. facem și împământarea, da. Îți imaginezi, Raluca, din centrul tălpilor tale două fascicule de energie. Cum poți tu să ți le imaginezi? Care cresc, se adâncesc în centrul pământului și se unesc cu energia pură a pământului. Da. Te conectezi acum cu iubire și recunoștință cu pământul, atâta timp cât experimentezi pe pământ. După aceea îți propui acum să te deconectezi pentru a fi liberă și a decide dacă te mai întorci sau nu. Acum însă ești conectată cu energia pură pământului, strălucitoare, puternică, vibrantă, pe frecvența nevoilor tale, pentru a te simți puternică, viguroasă, încrezătoare și te umpli de această frecvență până în câmpurile tale, da? În toate celulele tale, până în creștetul capului. Și de acolo un alt fascicul de energie se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența sursei și conștiinței universale de unde tu ai plecat pentru prima oară. Și îți regăsești matricea originală, Raluca, cu toate valorile, calitățile tale, capacitățile tale, iubirea ta adevărată, libertatea, puterea și toate celelalte. Te întorci înapoi în corpul tău și te unești cu energia sufletului pe care ți-ai recuperat-o de curând. Activezi toată memoria și puterea inimii ascunse acolo în tine. O lași să iasă la suprafață, să se răspândească în toate celulele și câmpurile tale. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Ai nevoie și de energie feminină. Când tu ai interiorul tău, o percepi și alții și te tratează ca atare, cu dulceață, cu îngăduință, cu iubire, creativitate și așa mai departe. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte, acum. În cap. Era conectată cu sursa adevărată, Amalia? Avea o conexiune, dar foarte subțire. Acum îți amintești din când în când, Raluca, seara înainte de culcare, dimineața când te trezești, când te simți tu mai în formă, să te reconectezi, să-ți conturezi, să-ți accentuezi această conexiune cu energia pură a sursei și conștiinței universale de unde am plecat. Acolo unde nu este niciun fel de creație, niciun fel de creator. Ești tu, lumină pură, iubire adevărată. Bun, hai să extindem energia acum în câmpurile ei, să ștergem orice amprenta trecutului, orice urmă de vibrație de joasă, toate amintirile să dispară din trecut, emoționale, desigur, care au afectat-o, și să curățăm casa unde locuiește Simbra, am înțeles, și să vedem compatibilitatea ei cu casa. Mă rog, curățăm spațiul, obiectele, tot vedem dacă e un portal. Energia foarte multă, densă, nu-i percep portal. E energie grosieră, înțeleg. Da, da. Da, în care ea a gândit, a suferit, a plâns, da. A plâns și a imprimat acolo, ștergem acum cu această frecvență. Și spuneai ceva de serviciu, că n-a cerut nimic de serviciu, să ne uităm la compatibilitate. Dacă ai întrebări, Raluca, acum la care vrei să mai răspundă Amalia? Nu, spiritul casei are o singură doleanță. Nu-i place tristețea. Nu-i place tristețea excesivă și nici afronturile. Și când mi-a spus afronturi, ca și când comunică câteodată, orică se ceartă la telefon, orică... comunică pe vibrație joasă cu diverse puncte. Ceva de genul. Univers, logic. La situația în care era ea, pe frecvențe. Dacă este atentă la toate chestiile astea, spune că nu are absolut nicio problemă cu el. Bun. Să se îmblânzească, să zic așa, ca să nu-l mai bombardeze cu vibrații de genul ăsta, da? Spiritul casei. O înțelege.
o înțelege prin ce trece și nu e ca și când o condamnă sau că o ceartă. Spune doar că nu poate să se apropie și nu poate să comunice cu ea sau să-i simtă vibrația cât timp ea este în stările astea. Și spiritul casei spune că tinde foarte mult să fie melancolică și tristă. Și lui nu-i place asta. Nu, e ca și când îl destabilizează, e ca și când îl întristează, iar lui nu-i plac emoțiile astea. Faptul că tu îl iubești, Raluca, am auzit, și că îl Iubesc casa asta. iubești casa asta și deci implici și spiritul, iată, el ți-a transmit această informație care este foarte importantă pentru tine și pe care, dacă o iei în seamă, relația voastră va fi mult mai benefică și eventual, de ce nu, protejată, că tot spuneai că mai apare câte cineva pe la ușă, așa că vei fi scăpată de pericol. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? Robinetul abundenței, scuze. Robinetul abundenței, să ne uităm și dacă îi recomandă spiritul. Curge robinetul abundenței, doar că spiritul îi spune exact așa: cu cât va fi mai stresată, cu cât va fi mai tensionată, cu atât va vedea la financiar. Pentru că stresul și tensiunea e ca și când îi blochează conexiunea cu magnetismul pământului. Îi blochează conexiunea și buna funcționare a acea rădăcină care este responsabilă de atragerea energiei materice în realitatea noastră. Deci cu cât va sta mai calmă, cu cât va practica atenția pe ea și detașarea, cu cât va sta cu atenția pe ea și cu cât va lăsa tensiunile deoparte, cu atât va vedea la financiar. Bun. Acum ești ca un nou născut, Raluca, lucrezi în noua energie, gândești în noua energie, îți propui, îți proiectezi tot ceea ce tu îți dorești, da? Prin gând și cuvânt și emoție, pentru că ai văzut ce puternică creatoare ești. Spune-ne acum că conștientizare cât a dobândit? 78. E bine, mai lucrează cu mentalul. Metabolizare. 12 zile. Știi ce trebuia eu să mai spun, că mi-am notat aici? Ego-ul, să echilibrăm ego-ul, Amalia. M-am ocupat. Așa, bun, că n-ai zis nimic, și uite, m-am ocupat, i-am închis și am și tăcut atât. I-am închis sfâșietura aia care o avea în câmpuri, i-am echilibrat iar chakrele și câmpurile. M-am uitat și la centri energetici ai tălpilor, ai palmelor, cum am făcut treaba aici, chiar dacă n-am spus. Zi de serviciu, ce ai zis, că nu ne-ai spus nimic la început. Compatibilitate cu serviciul actual sau ce ai zis? Are compatibilitate de 78%. Cu șeful vrea să știe ceva. Cum te s-a întâmplat? Dacă a avut karmă cu șeful ei actual. Nu percep karmă cu șeful. Îl percep mai degrabă ca pe clopoțelul salvator. A apărut ca ajutor, Exact, a apărut într-un moment în care ea chiar avea nevoie de o schimbare, dar cum să spun, îl percep destul de blând, îl percep destul de, cum să spun, așezat. Dar cum să spun, nu neapărat că nu e blândețea aia cum vedem noi în filme, bătrâneia de ține copiii, e un alt fel de blândețe foarte benefică. Și când zic așezat, nu știu dacă pot să descriu așezat, e benefic pentru ea. Răbdător, îngăduitor, probabil că are niște calități din astea, pentru că iată...
De avut le are, doar că nu prea le arată cine știe ce. Mai degrabă, cum să spun, una emite și alta gândește. În sensul că el, dacă este răbdător, împăciuitor și așa, dacă îl vezi în față, nu ți-ai dat seama că el de fapt e atât de echilibrat și de așezat. Cel puțin așa îl percep eu aici. Bun. Iată cum colaborează încă o dată, spun spiritele între ele. Când vede unul dintre noi că este dornic să se redreseze, apar ajutoare de suflete, spirite care sar și se oferă să ajute pe aici pe acolo. Întotdeauna se întâmplă lucrurile astea. Da. În fizic le numim sincronicități. Iar alții spun, scuzați expresia, m-a ajutat Dumnezeu. Fără să-și dea seama, anulez de crez, fără să-și dea seama că de fapt spiritele, sufletele lucrează între ele, colaborează și se ajută reciproc. Și noi percepem, unii chiar percep foarte bine ajutorul și pun pe seama altor. Da, confuzie majoră. Bine, acceptul de publicare, dacă ne-l dai, Raluca? Da. Mulțumesc. Cum te simți? Spune-ne, ești bine? N-am încheiat încă, spune-ne de acolo cum te simți, dacă ești ok, dacă ai simțit vreo schimbare în corp, în starea ta, de la începutul sesiunii până acum? Sunt mai liniștită, clar, sunt mai liniștită și sunt mai, nu știu, parcă mi s-a luminat capul, parcă aveam așa o ceață pe cap. Bun, acum vă deconectați de toți și de toate, închidem toate portalurile, tăiem toate.